aveți posibilitatea de un free bet de 20 de lei. Uite, Ionuț, îl avem la telefon pe Florin Bratu, cel care, despre care s-a discutat foarte mult că ar putea fi viitorul antrenor. Florin, cum ești în așteptarea unei decizii din partea conducerii? Cum ești încrezător? Bună seara, Cătălin, bună seara, Ionuț, bună seara. Salut, salut. Celor care ne ascultă. Eu, da, ieri am avut o discuție cu conducerea lui Dinamo, destul de pozitivă. Acum aștept. Sunt nerăbdător, dai seama. Vreau să lucrez, vreau să vin cu energie proaspătă la Dinamo, dar momentan nu s-a luat nicio decizie. Eu sunt pregătit în ceea ce mă privește. Crezi că ai putea scoate Dinamo din zona asta a clasamentului? Pentru că, sincer îți spun, pare o sarcină destul de grea. Eu nu. Dacă nu credeam, nu mergeam la negocieri, nu mergeam la discuții. Nu cred, sunt foarte sigur. Nu e ușor, dar sunt foarte sigur că cu multă muncă voi reuși lucrul acesta. Da, acum privind și din exterior, ai văzut și ne-am discutat înainte de meciul cu FCSB. Cum ți s-a părut echipa? A părut o echipă fără zvâc într-un meci. Noi vorbeam că ar trebui să fie impulsionați de public, dar o echipă fără zvâc, chiar dacă era un meci atât de important pentru... Cătălin, Dinamo acum e o echipă fără încredere. E clar că când 12 meciuri nu câștigi, e normal, orice jucător din lumea aceasta își pierde încrederea, își pierde răbdarea, nu mai crede în coleg, nu mai crede în antrenor, nu mai crede în nicio metodă. E foarte complicat. Am trecut și eu și ca fotbalist și ca antrenor. Așa că e normal, nu vreau să cred că jucătorii lui Dinamo n-au valoare necesară. Îmi place să cred că au valoare necesară și că putem să, eu aș putea să, dacă se va apela la mine, să salt un pic lucrurile. Nu-mi promit mare acusarea, dar un pic acolo să ieșim din zona aceea, cu siguranță se poate. Da, există o discuție, cel puțin între noi suporterii, pentru că noi suntem cei mai buni în a ne da păreri întotdeauna. Și există o discuție. Sunt voci care spun că valoarea lotului este peste locul ocupat în clasament și peste numărul de puncte. Sunt alții care spun că numărul de puncte și locul din clasament se reflectă cumva în valoarea lotului. Cum vezi tu lucrurile astea? Cum vezi tu comparația asta? Nici nu cred că e bine eu să fac comparații în momentul de față și vreau să cred că e lotul pe care îl are Dinamo în momentul de față. Bine, n-au fost rezultate, dar vreau să cred că e un lot care ar putea să depășească granițele acestea de loc 15 pe care ne aflăm acum, știi? Asta o văd. Acum e o chestie de blocaj, o chestie de încredere, o chestie de... aici sunt... niște lucruri în care eu cred și în care pe care mă bazez că le pot lucra cu jucătorii dacă se va apela la mine. Da, într-adevăr, aici este teama tuturor, pentru că Dinamo se află destul de jos în clasament și diferența față de locurile de baraj a crescut destul de mult. Chiar nu da, este... sunt de 9 puncte, da. 9 puncte, de asta nu ești niciun pic îngrijorat. Adică, bun, deci îngrijorat. Noi trebuie să ne gândim pe cine tragem, dintre cine acolo, dintre Craiova, UTA, Voluntari și așa mai departe. Una din echipele alea trebuie să o tragem sub noi. Asta e obiectivul cel mai apropiat. Înțelegi, pe termen scurt. Înțelegi că așa se iau lucrurile, ușor-ușor. Și trebuie să ne gândim cum facem lucrurile acestea. Și pentru asta trebuie să câștigăm puncte. Acum nu mai contează foarte mult ce, cum, ce sistem, nu. Energie, să strângem cu toții energie, să strângem, să fim mai uniți, să jucăm unul pentru celălalt. Și sigur, dacă se va reuși lucrurile acestea, nu au cum să nu vină rezultatele. Nu au cum. Pentru că Dinamo a arătat în unele momente, dacă vă uitați și ați văzut și voi,
n-a arătat rău. Dinamo a pierdut multe meciuri, a pierdut la limită, 1-0, 2-1, acolo, adică asta mă face să cred că există o oarecare, există resurse. Asta mă. Apropo de resurse, din discuțiile pe care le-ai avut, Dinamo are resurse. Știu că super pentru Dinamo, dar ești foarte, vreau să ai puțin mai multă energie, și foarte supărat. Așa te simt, vreau cu mai multă energie, așa, hai, da, așa să le spui și jucătorilor. Da, asta este mesajul pentru jucători, eu îmi găsesc energie întotdeauna și în momentele grele. Bravo, așa. Ce vreau să te întreb, Florina, din discuțiile pe care le-ai avut cu cei din conducere, există resursele necesare pentru a întări lotul în semnificativ în perioada de iarnă? Am vorbit și de acest aspect. Primordial, pentru că până se termină acest an mai avem la Dinamo 5 meciuri. Iar după aceea, în acest timp, să facem și pentru ceea ce urmează. Dar da, normal că toate echipele își vor îmbunătăți lotul, așa, și la Dinamo e loc de acest lucru. Ai vreun termen limită? Adică, nu știu, s-a spus când se va da o decizie finală? Nu. Zilele acestea, probabil, zilele acestea se va lua o decizie. Am înțeles, deci ar fi... Nu s-a specificat niciun termen. Am înțeles, dar deci ar fi... E important că Dinamo are nevoie de puncte. E important că... Acum, câte meciuri mai avem? În total 22, nu? Mai sunt 13 acum din campionatul regular și încă 9, nu? Sau... 13, da, în sezon regular și încă 9 din play-out. Bine, mai este și Cupa României, meciul cu Oțelul. Da, și Cupa României, care câștigăm împotriva Oțelului, putem să ne calificăm mai departe. Eu așa am văzut clasamentul, nu? Da, exact. Păi, și ar fi formidabil pentru Dinamo, pentru noi în momentul ăsta. Da, într-adevăr, ar fi bine. Păi cum? Cum? E important. Și tu ai menționat că eu am mai tot făcut fel și fel de calcule pentru meciurile rămase din 2023. Eu cred că sunt foarte importante, adică orice calcul facem pentru 2024, meciurile acum rămase în 2023, Sepsiu, Cluj, Botoșan, Voluntari, Dinamo trebuie să obțină multe puncte din aceste meciuri, ca să nu se pierdă acel contact. Da, părerea mea că trebuie minim 6 puncte din meciurile acestea din campionat. În aceste jocuri. Da. Așa mă gândesc eu. Că trebuie să facem minim 6 puncte din cele 4 meciuri din campionat. Așa o văd. Da. Să sperăm că decizia va veni. Stai că acum intru eu cu 9, mă, Florine, nu 4, nu 6, mă, dă-l încolo. 9, să fie 9, da. Am zis. Da, nu, glumă. De la 6 în sus. De la 6 în sus. Auzi, în 2, cât am făcut? 2 puncte, nu? Da. Cred că am pam minim 6, e bine, nu așa de început. Nu știu, așa. Florine, vreau să spun un singur lucru, că dacă vei fi următor antrenor, să știi că în continuare noi vom fi la fel de critici, adică noi vom... De la am învățat foarte multe. Adică da, din păcate sunt probleme. Care sunt construcțiile care au substanță, înveți din ele. Iar eu am sunt anumite probleme cu conexiunea, să nu te mai auzim, îmi pare rău. Am intrat așa ca să vorbim.